Decât un drum perfect asfaltat, care nu face decât să te ducă de la o localitate la alta, mai bine ia-o pe cărări de munte, pe niște drumuri neasfaltate, de piatră sau pământ, care îți vor oferi amintiri de neuitat. Hai cu noi la joacă pe Strategica, unul dintre cele mai spectaculoase trasee off-road din România. Strategica este un vechi drum militar construit de germani în timpul primului război mondial. Traseul străbate culmile munților Latoriței și oferă priveliști captivante spre lacul Vidra, munții Parâng, Căpățânii sau Lotrului. Strategica te provoacă, te solicită, te răsfață. Traseul unește drumul regelui Transalpina cu Voineasa, pe Valea Măceșului, într-o aventură continuă pe o secțiune de coborâre dificilă, sau cu localitatea Mălaia, pe Valea Rudresei, o abordare ceva mai ușoară. Peisajele de poveste ne-au atras și ne-au răsfățat, iar drumul sălbatic ce duce spre nori ne-a provocat. Am început aventura din obârșia Lotrului, pentru a fi mai aproape de traseul off-road chiar de la începutul zilei și pentru a evita aglomerația care se formează pe Transalpina la sfârșit de săptămână. O oprire la Stâna Ștefanu îți reface energia, fie ca să privești, fie ca să guști din bucatele tradiționale. O oprire aici a devenit musai dacă rulezi pe Transalpina. La Stână se lucrează de la mic la mare, încă de la primele ore ale dimineții, pentru a putea satisface gusturile trecătorilor. Poți gusta un cârnat de casă cu bulți ciobănesc sau cea mai cunoscută mâncare a ciobanilor, tocanul de oaie la ceaun gătit la foc de lemne. Preparatele de Stână îți dezmiardă simțurile. Chiar dacă nu îți e foame, fă un popas la Stână. Încearcă șubele din lână de oaie și vizitează micul muzeu tradițional amenajat aici. La circa 6 km după Stâna Ștefanu, cam 10 minute de mers pe motor, în pasul Ștefanu un drum nepavat se deschide la stânga. Nu există niciun indicator care să te ghideze spre Strategica, doar câteva panouri arse de soare care au prezentat cândva informații legate de situl Natura 2000 Parâng. Începând Strategica dinspre drumul regelui, te simți ca într-un curs intensiv de off-road. Traseul începe cu zone foarte ușor de parcurs și secțiuni cu șleauri mai mici, drum de pământ sau piatră. Lejeritatea cu care parcurgi aceste secțiuni îți permite să admiri priveliștea ce ți oferă muntele încă de la început. Drumul te urcă până la 2000 de metri în altitudine și ești însoțit pe tot parcursul de priveliști captivante. Ai putea fi tentat să oprești din 5 în 5 minute pentru o fotografie. Drămuiește-ți timpul cu grijă. Pe drum întâlnești bicicliști, mașini 4x4, dar și câteva mașini joase pe care le utilizează culegătorii de ciuperci. Ploaia pentru ei e mană cerească și se află pe munte în căutare de ciuperci întreg sezonul. Când îi întrebi cum le deosebesc pe cele bune de cele necomestibile, sunt secretoși, dau din umeri și zâmbesc șăgalnic. Spun doar că cele mai gustoase sunt cele mai mici și că, din când în când, găsesc și ciuperci uriașe. Pe lângă ciuperci, muntele oferă cele mai proaspete afine, dacă le culegi cu mâna ta. Asta să meargă în jinars de sară. Am poftit și noi la afine și ne-am înfruptat de fiecare dată când am avut ocazia. Ajuns la o joncțiune, ține dreapta. Cărarea de iarbă în urcare te va încânta. O privire la stânga și vei zări în depărtare lacul Vidra. Transalpina Ski Resort e una dintre stațiunile preferate de schi, iar priveliștile cu care te cinstește sunt cuceritoare. Drumul continuă cu secțiuni în coborâre pe piatră nespartă, netasată. Abilitățile tale sunt puse la încercare, odată cu urcarea pe un drum săpat în stâncă, cu secțiuni scurte de rulat pe bucăți rupte din stâncă, șleauri și pietre mari. Doar mașini 4x4, bicicliști sau motocicliști se mai aventurează pe aici. Dintr-o dată, peisajul superb se pierde parcă în fundal, iar eroul principal ești tu. Atenția îți e captată în întregime de traseu. Te stimulează, te întărâtă, te testează. Dacă vrei să admiri natura, fă o pauză, iar apoi continuă scanând cu interes traseul, anticipând fiecare provocare.
Există două variante de ieșire de pe Strategica. Ajuns în plaiul Poienii, continuă coborârea spre dreapta, pe Valea Rudăresei. E mult mai practicabilă coborârea pe Valea Rudăresei decât pe Valea Măceșului. Drumul pietruit te scoate în Mălaia. Din Ciunget poți continua cu o altă secțiune off-road către lacul Petrimanu și cheile Oltețului. Dacă te țin obielele, poți continua cu Strategica pe traseul dificil. În planul Poienii ține stânga. Traseul continuă lejer prin pădure pe drum de pământ, dar se complică gradual odată cu coborârea. Exploatări forestiere au afectat grav starea drumului, formând șleauri încrucișate și lăsând în urmă bucăți de lemne mai mari sau mai mici, care îți pot încurca socotelile. O scurtă secțiune printr-o pădure de foioase a așternut o plapumă de frunze uscate pe cărare. Traversează zona cu atenție. Frunzele scad aderența și poți avea surprize nedorite. Traseul devine din ce în ce mai dificil, cu o secțiune de viraje strânse, cu șleauri multiple și diferență de nivel. Coborârea pe Valea Măceșului este una extrem de dificilă și nu este recomandată decât celor cu experiență în off-road. Calculează-ți bine timpul pe care îl petreci pe Strategica. Drumul nu este marcat, nu există indicatoare și foarte ușor poți să ajungi pe coborârea greoaie în loc de cea pe Valea Rudăresei. Nu îți dorești să fii prins pe timp de noapte rulând spre Valea Măceșului pe un drum extrem de dificil. Dacă ai cercetat înainte și știi care este varianta pe care vrei să o parcurgi, nu te lăsa influențat de ciobanii din zonă. Poate nu au experiență în motociclism și pot subestima gradul de dificultate al unui drum. Pe lângă asta, dacă îți spun că mai ai 6 km până la asfalt, ține-te bine. S-ar putea să fie 26 de kilometri. Traseul a fost inclus în Trans-Euro-Trail România, trasee off-road pentru motociclete dual sport enduro, dar și în ACT, Adventure Country Tracks, trasee off-road pentru motociclete adventure. Dum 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 dum